ferma de vaci pentru lapte sau ferma cu bovine pentru carne? Aceasta e întrebarea. Noi am ales, dragii mei, mizăm pe ferma cu văcuțe pentru lapte. Pentru că un specialist ne-a spus și ne-a garantat că numai cu 5 văcuțe vom câștiga pe an 48.000 de lei. O sumă frumușică, nu? Eu propun așa, să mai calculăm încă o dată, dar împreună. Domnul director, în primul rând, bine v-am regăsit. Să vă spun de ce sunt aici. Mă rog, e un aspect care mă frământă pe mine, dar în mod deosebit pe o mare parte dintre fermieri, vis-a-vis de ceea ce se întâmplă în teritoriu, în creșterea bovinelor, în special bovina de carne, bovina de lapte. După opinia dumneavoastră, ca specialist în domeniu și nu de ieri de astăzi, spuneți-mi până la urmă care variantă este mai rentabilă pentru fermierul român, pentru crescătorul român de bovină? Acum, sigur că dacă aș discuta de rentabilitate, m-aș uita atât la istoricul pe care țara noastră îl are, cât și la ceea ce se întâmplă în alte state. Din punct de vedere a istoricului, noi în urmă cu 100-150 de ani am început selecția unei rase importante, rasa mixtă, rasa vălțată, cu însușire atât în producția de lapte cât și în producția de carne. Sunt convins că dacă rasele de carne ar fi făcut față din punct de vedere economic în România, noi am fi dezvoltat și în ultimii 30-40 de ani acest sistem de îngrășare sau de producție a rasei de carne. Trecând granițele României, constat că țări ca Germania, țări ca Austria, ca Elveția au un procent de 1, 2, 3% din efectivul total rase de carne. Stai că mă surprinde ceea ce spuneți. Vedeți că se insistă foarte mult de câțiva ani de zile, de câțiva ani buni în România, pe bovina de carne, motivându-se zonele greu accesibile pentru colectarea de lapte de la animalele de la bovina de lapte, din zona de deal și munte. Ceea ce îmi spuneți acum e o surpriză pentru mine și aș vrea să vă explicați ce se întâmplă, de ce așa. Da, este simplu să mă explic pentru că cunosc sistemul. Am stat în școală în Elveția peste un an jumate și am lucrat în ferme. Sistemul din Elveția, de exemplu, unde se crește rasa de carne, este foarte simplu, în sensul că un fermier deținător a 10-15 hectare de teren agricol, care, accentuez, lucrează undeva, și asta e foarte important, de sursa de venit o asigură din serviciul zilnic pe care el îl face, dorește să păstreze acel teren și atunci, neinvestind mai departe în zootehnie foarte mult, a ales ca și opțiune întreținerea rasei de carne, pentru că după un an de zile, exact, este mult mai ușor, după un an de zile vinde 10-15 viței și practic completează venitul pe care îl are de la un anume loc de muncă. Da. Ce este foarte important de menționat? Venitul obținut din producția a raselor de carne este cel puțin jumătate, dacă nu mai mic, din calculul care l-am făcut aici reiese că este și mai puțin, undeva 25% față de venitul obținut din producția de lapte. Ați făcut un calcul? Este un calcul care tocmai l-am pregătit și pot să-l exemplific, pentru că este foarte important din punct de vedere economic ce se întâmplă. Este foarte interesant să exemplificăm acest aspect. Ce se întâmplă, care e diferența între a crește bovina de lapte și bovina de carne? Pentru a face un calcul, să spun, cât mai apropiat de realitatea pe care noi o avem, am luat în calculul meu un efectiv de 5 capete, pentru că deja vorbim mult peste medie, că noi probabil la ora actuală discutăm de 2 capete ca și medie la nivel de țară. Deci din calculul făcut este simplu. Dacă avem 5 vaci la un crescător la țară, care produce în medie 4500 litri de lapte. Deci nu am luat o producție mare, o producție record, am luat o producție medie la nivel de țară. Și dacă obține un leu pe litru de lapte, doar un leu, nu am luat mai mult, pentru că dacă are calitate, sigur, poate să meargă și peste un leu, el obține doar din lapte 22.500 de lei pe an, din cele 5 capete. Pe lângă acesta, ca și venit suplimentar, mai sunt încă 3 subproduse, să spun. Poate să obțină jumătate tăuraș, jumătate viței. Eu am luat în calcul că obține 3 tăurași, care poate să-i valorifice undeva la 1500 de lei, deci cu 15 lei pe kilogram și la vârsta de o lună jumate poate să-l valorifice pentru export în sistemul care funcționează la ora actuală și mai obține încă la total încă 4500 de ron. Deci ar fi 27 de mii până la ora actuală venitul
pe an pe cele 5 capete. Merge mai departe, el mai are încă 2 sau 3 vițele, care practic poate să le păstreze în gospodărie. Dacă le păstrează pentru înlocuirea efectivului propriu, au valoare. Dacă se gândește ca să meargă pentru comercializare, pentru piață, valoarea este de asemenea la fel de mare, pentru că la ora actuală vorbim la o junincă gestantă, care sigur este cu acte în regulă, sigur, certificată din punct de vedere a originii, vorbim de cel puțin 7.000 de ron pe vacă, pe junincă, la 1,5-1,6 ani. Deci asta înseamnă că mai obținem încă un venit de 21.000. 21, 40... Deci asta însumând 21 cu 27 vorbim deja de 48.000 de ron obținut dintr-un efectiv de 5 capete. Într-un an de zile. Bun, și acum care e problema? De ce la bovina de carne nu e rentabil? Trecem la rasele de carne. Vă rog. Ce se întâmplă la rasa de carne? Dacă luăm 5 vaci, luând în calcul că se obține un vițel de 400 de kilograme, obținem 2000 de kilograme ori 7 lei pe kilogram, vorbim de 14.000 ron. Deci asta înseamnă de 27. Față de 27. Asta înseamnă jumătate din venit obținut în producție de lapte. Păi în condițiile astea au dreptate fermierii care își pun această întrebare, care de fapt este care variantă este mai rentabilă, și mă întreb de ce există susținerea asta atât de puternică pentru rasele de carne, pentru bovina de carne din partea Ministerului și a autorităților în general. Să zic inconștiență? Când îmi spuneți acum de variantele astea două, mă întorc la vaca de la bovina pentru lapte și mă gândesc că bun, el ia 27.000 de lei pe an, 270 de milioane vechi, dar în același timp, pentru că am scăzut ceva acolo la junicile alea, în același timp din această sumă și din acea cantitate de lapte el își întreține familia, mai dă și la un prieten, ceea ce este foarte bine până la urmă că e pe piață, și are și cash-ul lui zilnic, aproape zilnic, din care să-și completeze cheltuielile sau să-și facă cheltuielile. Aș dezvolta un pic ideea dumneavoastră pentru că este foarte important. Deci nu numai calculul este important, calculul economic, important este și siguranța și piața. Pentru că calculul economic poate să fie foarte bun, dar să nu ai piață. Din acest punct de vedere, din nou, rasa de carne este defavorizată și vă spun de ce. La ora actuală, calculul care l-am făcut eu, l-am făcut pe rasă de carne. Să nu uităm că ce se întâmplă la ora actuală, nu este în România sistem de întreținere pentru rasă de carne. Pentru că sistemul de întreținere pentru rasă de carne înseamnă 5 viței produși din acele 5 vaci, 5 viței îngrășați în România, dați la abator și valorificați în România sau pe piață. Și ies întotdeauna 5 din 5? Să mă duc cu calculul rotund, că ies întotdeauna 5 din 5. Ce se întâmplă la ora actuală? Nu este sistem de întreținere pentru carne, pentru că la ora actuală, deci facem prin încrucișare, producem vițel obținut prin efectul heterozis, luăm probabil 2-3 milioane mai mult decât am obține în cazul în care mergem pe rasă curată, rasă bălțată, prin încrucișare față de rasă curată, vindem la export vițelul la o lună de zile și vaca o mulgem. Și atunci, dacă dumneavoastră faceți un calcul, mergem și mai departe. Asta e varianta care? Varianta de mijloc, care se întâmplă la ora actuală. Deci de ce spun lucrul acesta? Deci pentru vacă vaca mixtă, însămânțată cu rasă de carne, vândut vițelul la export și multă vaca. Și ai carne. Da, deci este minunat. Minunat tot în inconștiența noastră, pentru că sigur, calculul este mai bun undeva cu vreo 10%, să spun la ora actuală, pentru că se obțin acele 3-4 milioane în plus. Doar că peste 5 ani, fiecare însămânțare care o facem la ora actuală cu rase, cu încrucișare cu rase de carne, va însemna scădere din efectiv. Deci asta înseamnă că este încă o dată o inconștiență din partea noastră să însămânțăm la acest nivel, să propunem o încrucișare la nivel atât de mare, doar gândindu-ne la următorii 2, 3, 4 ani. De ce spun aceasta? Pentru că noi, sistemul aplicat la ora actuală, îl facem undeva de 3 ani. Sistemul de încrucișare pe rasă de carne. Asta înseamnă că o să mai mergem undeva încă vreo 2 ani. Pe rasă de carne băgați... Pe rasă mixtă se bagă rasă de carne. Deci de ce vreau să spun acest lucru? E un semnal de alarmă. Să nu confundăm ce se întâmplă la ora actuală cu sistemul de întreținere pentru carne. Deci când discutăm de sistem de întreținere pentru carne, vorbim de vaca de carne, da, întreținută, produsul întreținut
până la îngrășare. Deci nu valorificat la export și după aia vaca mulsă, pentru că asta nu mai funcționează. Corect, da, așa este. Și ce se întâmplă mai departe? Vom avea două probleme mari. Deci nu mai avem, pe de o parte, înlocuire în efectiv, pentru că tot ce înseamnă încrucișare înseamnă scădere din efectiv și înseamnă valorificare. Și asta înseamnă că peste 3 ani sau 4 ani de zile ne vom trezi că nu mai avem efectiv de reproducție. Pe care să lucrăm. Corect. Dar acum, din punctul dumneavoastră de vedere, sau bănuiesc, mă gândesc acum la ceea ce faceți aici, la obiectul dumneavoastră de activitate. Până la urmă, n-ar trebui să vă intereseze care și cum se cresc și cu ce destinație și pentru ce se crește bovina. Din punct de vedere economic nu mă interesează, pentru că prețul la doză este la fel și la rasa de carne ca și la rasa de lapte. Din punct de vedere profesional mă interesează, pentru că lucrăm de 40 de ani în domeniu și eu planific ca și peste 40 de ani să facem reproducție și ameliorare. Dacă noi vom merge într-un sistem de producție în continuare, de încrucișare, peste 5 ani, nu peste 40 de ani, noi vom vorbi ca și istorie de întreținerea vacilor de lapte în România. Aș merge mai departe cu posibilitatea valorificării produsului. În primul rând, și aș merge tot la istorie. România nu are tradiție în creșterea sau sistemele de întreținere și îngrășare pentru carne. România nu are istorie și nu are tradiție în consumul cărnii de vacă. Sunt două lucruri foarte importante. Pentru că asta nu poți să dezvolți. Dar poate ne învățăm să consumăm și carne de acord, dar atunci trebuie planificat paralel cu îmbunătățirea consumului în România, trebuie planificat și strategia de dezvoltare a raselor de carne. Deci să nu mergem la grămadă acum, încercăm tot sistemul să-l trecem pe sistem de producere a cărnii și noi practic o să ne trezim că nu are cine să consume această carne. În România trebuie să ne gândim că vorbim de crescători mici, care am spus, principala sursă de venit este vaca de lapte sau vaca, să nu-i spun acum vacă de lapte, iar el are nevoie de venit lunar, dacă nu zilnic. Sigur, așa este. Știți foarte bine că venitul asigurat din producția de carne este venit anual. Bun. Ce o să facem cu acest crescător care trebuie să-și plătească curentul, telefonul, pâine și ce mai are de plătit în fiecare lună? O să scrie pe caiet ca să aștepte anul și să-și vândă tăurașii? Să-și vândă vițelul. În concluzie, domnul director, ce să le spunem crescătorilor de bovine? Eu le-aș spune un singur lucru. Eu cred că marea majoritate au cam înțeles. Da, calculul care l-am făcut să fie atent observat, să fie, dacă se poate, de fiecare refăcut acest calcul. Statul până la urmă să înțeleagă că noi avem nevoie ca acești crescători cu 3, cu 4, cu 5 vaci să-i dezvoltăm, pentru că până la urmă ei reprezintă 80% din efectivul pe care noi îl avem în țară. E o realitate. Și mai mult decât atât, tind să spun, cunoscând din experiența Occidentului, că am încredere mare în aceste ferme familiare, ferme de 5 capete, de 10 capete, de 30 de capete, de 50 de capete, pentru că sunt gospodărite de către ei, sunt lucrate în eficiență maximă și am încredere că orice val vine, indiferent, criza prețului la lapte, vedeți acum cade cota la lapte, acești crescători vor face față. De ce? Pentru că vorbim de valorificare în zonă restrânsă, dar e foarte important pentru stabilitatea națională, pentru că acest producător își asigură odată familia lui cu produsul, că vorbim de lapte, că vorbim de smântână, că vorbim de brânză, poate să asigure în zonă lărgită, tot în zona lui de activitate, poate să asigure cu aceste produse. De ce să dăm voie să vină din altă parte cu anumite produse când noi practic putem să organizăm ca fiecare crescător, el în zona lui să-și valorifice foarte bine produsul? Deci, domnule director, eu cred că din discuția noastră scurtă, ce-i drept, dar punctuală, cred că cei care ne urmăresc au înțeles foarte bine care variantă este mai rentabilă și cu siguranță oamenii își fac mai bine calculul decât ministeriabilii și știu ei bine ce să facă până la urmă în propria gospodărie. Optează pentru o variantă sau alta, este treaba lor, dar sigur ei își fac calculele lor. Și dacă dumneavoastră ați punctat aceste lucruri, cu siguranță e un plus și în gândirea fiecăruia atunci când stabilesc care variantă este cea mai rentabilă pentru ea. Mulțumesc foarte mult! Și eu vă mulțumesc!
înlocuirea efectivului propriu au valoare. Dacă se gândește ca să meargă pentru comercializare, pentru piață, valoarea este de asemenea la fel de mare, pentru că la ora actuală vorbim la o junincă gestantă, care sigur este cu acte în regulă, sigur, certificată din punct de vedere a originii, vorbim de cel puțin 7.000 de ron pe vacă, pe junincă, la 1,5-1,6 ani. Deci asta înseamnă că mai obținem încă un venit de 21.000. 21, 40... Deci asta însumând 21 cu 27, vorbim deja de 48.000 de ron obținut dintr-un efectiv de 5 capete. Într-un an de zile. Bun, și acum care e problema? De ce la bovina de carne nu e rentabil? Trecem la rasele de carne. Vă rog. Ce se întâmplă la rasa de carne? Dacă luăm 5 vaci, luând în calcul că se obține un vițel de 400 de kilograme, obținem 2000 de kilograme ori 7 lei pe kilogram, vorbim de 14.000 ron. Deci asta înseamnă de 27. Față de 27. Asta înseamnă jumătate din venit obținut în producție de lapte. Păi în condițiile astea au dreptate fermierii care își pun această întrebare, care de fapt este care variantă este mai rentabilă, și mă întreb de ce există susținerea asta atât de puternică pentru rasele de carne, pentru bovina de carne din partea Ministerului și a autorităților în general. Să zic inconștiență? Când îmi spuneți acum de variantele astea două, mă întorc la vaca de la bovina pentru lapte și mă gândesc că, bun, el ia 27.000 de lei pe an, 270 de milioane vechi, dar în același timp, pentru că am scăzut ceva acolo la junicile alea, în același timp, din această sumă și din acea cantitate de lapte, el își întreține familia, mai dă și la un prieten, ceea ce este foarte bine până la urmă că e pe piață, și are și cash-ul lui zilnic, aproape zilnic, din care să-și completeze cheltuielile sau să-și facă cheltuielile. Aș dezvolta un pic ideea dumneavoastră, pentru că este foarte important. Deci nu numai calculul este important, calculul economic, important este și siguranța și piața. Pentru că calculul economic poate să fie foarte bun, dar să nu ai piață. Din acest punct de vedere, din nou, rasa de carne este defavorizată și vă spun de ce. La ora actuală, calculul care l-am făcut eu, l-am făcut pe rasă de carne. Să nu uităm că ce se întâmplă la ora actuală, nu este în România sistem de întreținere pentru rasă de carne. Pentru că sistemul de întreținere pentru rasă de carne înseamnă 5 viței produși din acele 5 vaci, 5 viței îngrășați în România, dați la abator și valorificați în România sau pe piață. Și ies întotdeauna 5 din 5? Să mă duc cu calculul rotund, că ies întotdeauna 5 din 5. Ce se întâmplă la ora actuală? Nu este sistem de întreținere pentru carne, pentru că la ora actuală, deci facem prin încrucișare, producem vițel obținut prin efectul heterozis, luăm probabil 2-3 milioane mai mult decât am obține în cazul în care mergem pe rasă curată, rasă bălțată, deci prin încrucișare față de rasă curată, vindem la export vițelul la o lună de zile și vaca o mulgem. Și atunci, dacă dumneavoastră faceți un calcul, mergem și mai departe. Asta e varianta care? Varianta de mijloc, care se întâmplă la ora actuală. Deci de ce spun lucrul acesta? Deci pentru vacă mixtă? Vaca mixtă, însămânțată cu rasă de carne, vândut vițelul la export și multă vaca. Și carne. Da, deci este minunat. Minunat tot în inconștiența noastră, pentru că sigur, calculul este mai bun undeva cu vreo 10%, să spun la ora actuală, pentru că se obțin acele 3-4 milioane în plus. Doar că peste 5 ani, fiecare însămânțare care o facem la ora actuală cu rase, cu încrucișare cu rase de carne, va însemna scădere din efectiv. Deci asta înseamnă că este încă o dată o inconștiență din partea noastră să însămânțăm la acest nivel, să propunem o încrucișare la nivel atât de mare, doar gândindu-ne la următorii 2, 3, 4 ani. De ce spun aceasta? Pentru că noi, sistemul aplicat la ora actuală, îl facem undeva de 3 ani. Sistemul de încrucișare pe rasă de carne. Asta înseamnă că o să mai mergem undeva încă vreo 2 ani. Pe rasă de carne băgați... Pe rasă mixtă se bagă rasă de carne. Deci de ce vreau să spun acest lucru? E un semnal de alarmă. Să nu confundăm ce se întâmplă la ora actuală cu sistemul de întreținere pentru carne. Deci când discutăm de sistem de întreținere pentru carne, vorbim de vaca de carne, da? Produsul întreținut până la îngrășare. Deci nu valorificat la export și după aia vaca mulsă, pentru că asta nu mai funcționează. Corect, da, așa este. Și ce se întâmplă mai departe?
vom avea două probleme mari. Deci nu mai avem, pe de o parte, înlocuire în efectiv, pentru că tot ce înseamnă încrucișare înseamnă scădere din efectiv și înseamnă valorificare. Și asta înseamnă că peste 3 ani sau 4 ani de zile ne vom trezi că nu mai avem efectiv de reproducție. Pe care să lucrăm. Pe care să lucrăm. Corect. Dar acum... Undeva, și asta e foarte important, de sursa de venit o asigură din serviciul zilnic pe care el îl face, dorește să păstreze acel teren și atunci, ne investind mai departe în zootehnie foarte mult, a ales ca și opțiune întreținerea rasei de carne, pentru că după un an de zile, exact, este mult mai ușor, după un an de zile vinde 10-15 viței și practic completează venitul pe care îl are de la un anume loc de muncă. Da. Ce este foarte important de menționat? Venitul obținut din producția a raselor de carne este cel puțin jumătate, dacă nu mai mic, din calculul care l-am făcut aici reiese că este și mai puțin, undeva 25% față de venitul obținut din producția de lapte. Ați făcut un calcul? Este un calcul care tocmai l-am pregătit și pot să-l exemplific, pentru că este foarte important din punct de vedere economic ce se întâmplă. Este foarte interesant să exemplificăm acest aspect. Ce se întâmplă, care e diferența între a crește bovina de lapte și bovina de carne? Pentru a face un calcul, să spun, cât mai apropiat de realitatea pe care noi o avem, am luat în calculul meu un efectiv de 5 capete, pentru că deja vorbim mult peste medie, că noi probabil la ora actuală discutăm de 2 capete ca și medie la nivel de țară. Deci din calculul făcut este simplu. Dacă avem 5 vaci la un crescător la țară, care produce în medie 4500 litri de lapte. Deci nu am luat o producție mare, o producție record, am luat o producție medie la nivel de țară. Și dacă obține un leu pe litru de lapte, doar un leu, nu am luat mai mult, pentru că dacă are calitate, sigur poate să meargă și peste un leu, el obține doar din lapte 22.500 de lei pe an, din cele 5 capete. Pe lângă acesta, ca și venit suplimentar, mai sunt încă 3 subproduse, să spun. Poate să obțină jumătate tăuraș, jumătate viței. Eu am luat în calcul că obține 3 tăurași, care poate să-i valorifice undeva la 1500 de lei, deci cu 15 lei pe kilogram și la vârsta de o lună jumate poate să-l valorifice pentru export în sistemul care funcționează la ora actuală și mai obține încă la total încă 4500 de ron. Deci ar fi 27 de mii până la ora actuală venitul pe an pe cele 5 capete. Mergem mai departe, el mai are încă 2 sau 3 juninci, vițele, care practic poate să le păstreze în gospodărie. Dacă le păstrează pentru... Ferma de vaci pentru lapte sau ferma cu bovine pentru carne? Aceasta e întrebarea. Noi am ales, dragii mei, mizăm pe ferma cu văcuțe pentru lapte. Pentru că un specialist ne-a spus și ne-a garantat că numai cu 5 văcuțe vom câștiga pe an 48.000 de lei. O sumă frumușică, nu? Eu propun așa, să mai calculăm încă o dată, dar împreună. Domnul director, în primul rând, bine v-am regăsit. Să vă spun de ce sunt aici. E un aspect care mă frământă pe mine, dar în mod deosebit pe o mare parte dintre fermieri, vis-a-vis de ceea ce se întâmplă în teritoriu în creșterea bovinelor, în special bovina de carne, bovina de lapte. După opinia dumneavoastră, ca specialist în domeniu și nu de ieri de astăzi, spuneți-mi până la urmă care variantă este mai rentabilă pentru fermierul român, pentru crescătorul român de bovină. Acum, sigur că dacă aș discuta de rentabilitate, m-aș uita atât la istoricul pe care țara noastră îl are, cât și la ceea ce se întâmplă în alte state. Din punct de vedere a istoricului, noi în urmă cu 100-150 de ani am început selecția unei rase importante, rasa mixtă, rasa vălțată, cu însușire atât în producția de lapte cât și în producția de carne. Sunt convins că dacă rasele de carne ar fi făcut față din punct de vedere economic în România, noi am fi dezvoltat și în ultimii 30-40 de ani acest sistem de îngrășare sau de producție a rasei de carne. Trecând granițele României, constat că țări ca Germania, țări ca Austria, ca Elveția au un procent de 1, 2, 3% din efectivul total rase de carne. Stai că mă surprinde ceea ce spuneți. Vedeți că se insistă foarte mult de câțiva ani de zile, de câțiva ani buni în România, pe bovina de carne, motivându-se
zonele greu accesibile pentru colectarea de lapte de la animalele de la bovina de lapte, din zona de deal și munte. Ceea ce îmi spuneți acum e o surpriză pentru mine și aș vrea să vă explicați ce se întâmplă, de ce așa. Da, este simplu să-mi explic pentru că cunosc sistemul. Am stat în școală în Elveția peste un an jumate și am lucrat în ferme. Sistemul din Elveția, de exemplu, unde se crește rasa de carne, este foarte simplu, în sensul că un fermier deținător a 10-15 hectare de teren agricol, care, accentuez, lucrează... Din punctul dumneavoastră de vedere, sau bănuiesc, mă gândesc acum la ceea ce faceți aici, la obiectul dumneavoastră de activitate. Până la urmă, n-ar trebui să vă intereseze care și cum se cresc sau și cu ce destinație și pentru ce se crește bovina. Din punct de vedere economic nu mă interesează, pentru că prețul la doză este la fel și la rasa de carne ca și la rasa de lapte. Din punct de vedere profesional mă interesează, pentru că lucrăm de 40 de ani în domeniu și eu planific ca și peste 40 de ani să facem reproducție și ameliorare. Dacă noi vom merge într-un sistem de producție în continuare, de încrucișare, peste 5 ani, nu peste 40 de ani, noi vom vorbi ca și istorie de întreținerea vacilor de lapte în România. Aș merge mai departe cu posibilitatea valorificării produsului. În primul rând, și aș merge tot la istorie. România nu are tradiție în creșterea sau sistemele de întreținere și îngrășare pentru carne. România nu are istorie și nu are tradiție în consumul cărnii de vacă. Sunt două lucruri foarte importante. Pentru că asta nu poți să dezvolți de azi pe mâine. Să consumăm și carne de acord, dar atunci trebuie planificat paralel cu îmbunătățirea consumului în România, trebuie planificat și strategia de dezvoltare a raselor de carne. Deci să nu mergem la grămadă acum, încercăm tot sistemul să-l trecem pe sistem de producere a cărnii și noi practic o să ne trezim că nu are cine să consume această carne. În România trebuie să ne gândim că vorbim de crescători mici, care am spus, principala sursă de venit este vaca de lapte sau vaca, să nu-i spun acum vaca de lapte, iar el are nevoie de venit lunar, dacă nu zilnic. Sigur, așa este. Știți foarte bine că venitul asigurat din producția de carne este venit anual. Bun. Ce o să facem cu acest crescător care trebuie să-și plătească curentul, telefonul, pâine și ce mai are de plătit în fiecare lună? O să scrie pe caiet ca să aștepte anul și să-și vândă tăurașii? Ca să-și vândă vițelul. În concluzie, domnul director, ce să le spunem crescătorilor de bovine? Eu le-aș spune un singur lucru. Eu cred că marea majoritate au cam înțeles. Da, calculul care l-am făcut să fie atent observat, să fie, dacă se poate, de fiecare refăcut acest calcul, statul până la urmă să înțeleagă că noi avem nevoie ca acești crescători cu 3, cu 4, cu 5 vaci să-i dezvoltăm, pentru că